M-am gândit să fac și eu un mic videoclip unde să prezint câteva date despre un domnitor mai puțin cunoscut al Moldovei și anume despre Gheorghe Ștefan, un om care a ocupat tronul acestei țări vreme de doar 5 ani de zile de-a lungul veacului al XVII-lea. Acest Gheorghe Ștefan a fost fiul lui Dumitrașcu Ștefan, fost mare dregător al domnitorilor Radu Mihnea și Miron Varnovski. Gheorghe Ștefan și-a început cariera politică în primii ani de domnia lui Vasile Lupu. Din 1634 până în 1640 a fost postelnic, neavând un rol politic însemnat, ajungând în 1642 teșcheregiu, adică acea persoană care supraveghea transcrierea documentelor în cancelaria domnească. Domnitorul Vasile Lupu a avut mereu o părere foarte bună despre acest Gheorghe Ștefan, fiindu-i acestuia chiar și naș de cununie. Urcarea în rangurile a lui Gheorghe Ștefan nu a fost străină nici de frumusețea nevestei sale, jupâneasa Safta, care a fost de foarte multe ori poftită de domnitorul moldovean. În jurul anului 1650, pe plan extern, domnul Vasile Lupu a început să se confrunte cu o puternică primejdie tătărească, precum și cu urcarea pe tronul Transilvaniei a lui Gheorghe Racoții, care dorea foarte mult să controleze țara Moldovei. Vasile Lupu l-a trimis de multe ori pe Gheorghe Ștefan ca și sol la curtea principelui Transilvan. Cu alte cuvinte, a dat oile în paza lupului. Gheorghe Ștefan, începând cu 1647-1648, începe să își ia puțin gândul spre domnie. La începutul lui 1653, acesta a identificat un grup de boieri cu ajutorul cărora urma să îl răstoarne pe stăpânitorul Moldovei. Boierii moldoveni, fiind nemulțumiți de faptul că Vasile Lupu s-a înconjurat de dregători greci. Beneficiind de ajutorul principelui Racoții, care i-a trimis un corp de oaste de vreo 15.000 de oșteni și cu ajutor de la Matei Basarab, Gheorghe Ștefan a declanșat o revoltă în urma căreia Vasile Lupu a fost dat jos din scaunul domnesc. Gheorghe Ștefan a intrat la Iași în după amiaza Duminicii Floriilor anului 1653, fiind chiar și aclamat de popor, dar din păcate va rămâne aici însă numai pentru 3 săptămâni. Marele nostru istoric Nicolae Iorga spunea despre această perioadă, compara această perioadă, mai bine zis, cu o domnie doar de Paști, iar pe Gheorghe Ștefan îl compara cu un domnitor de Paști. Datorită sprijinului oferit de hanul kazak Hmelnitski, Vasile Lupu a putut să se reîntoarcă pe tronul de la Iași și a primit printre altele și o confirmare din partea porții otomane, precum și învoirea de a ataca Muntenia, locul unde se refugiase Gheorghe Ștefan. Gheorghe Ștefan s-a aflat mereu în relații foarte bune cu domnitorul Matei Basarab, acesta afirmând despre domnitorul muntean că i-ar fi ca și un tată. Oastea moldoveano-cazacă a pătruns în țara românească pe urmele lui Gheorghe Ștefan, dar acesta, ajutat de un corp de armată primit de la Matei Basarab, a reușit să îl bată pe Vasile Lupu în celebra bătălie de la Finta, care a avut loc la 17 mai 1653. În același timp, principele Transilvan Racoții începe o acțiune diplomatică pentru șubrezirea poziției lui Vasile Lupu la Constantinopol, afirmând despre acesta că a început să calce pe urmele lui Mihai Viteazul, lansând niște zvonuri despre o posibilă legătură între el și împăratul de la Viena, Ferdinand al III-lea. Cu un corp de oaste de vreo 400 de semeini, Gheorghe Ștefan s-a reîntors în scaunul domnesc. Bătălia decisivă dintre el și Vasile Lupu s-a dat însă la Sârca, lângă Târgu Frumos, moldovenii care îl însoțeau pe Vasile Lupu trecând toți de partea lui Gheorghe Ștefan. Printre cei mai celebri, așa zis, trădători, dacă e corect acest cuvânt, s-a numărat și viitorul mare cronicar Miron Costin. Pe acesta din urmă, domnitorul moldovean l-a ridicat la rangul de pârcălap de hotin. Mai menționăm aici că anul 1653 a fost unul deosebit de greu pentru moldoveni. În cursul acestui an, luptele pe teritoriul Moldovei au durat cam 7 luni. Pe plan intern, marea majoritate a locuitorilor au continuat să își ducă viața ca și mai înainte.
Domnitorul Gheorghe Ștefan a controlat îndeaproape vămile și s-a preocupat ca negustorii moldoveni să aibă unde să își desfacă produsele. Numele lui Gheorghe Ștefan a fost asociat cu primul tratat comercial cu Moscova, dar cu toate acestea nu a adus niciun fel de inovație în privința organizării fiscale din țară. Între timp, Gheorghe Ștefan a răscolit toată Moldova în căutarea comorilor ascunse de Vasile Lupu. A închis pe doamna și fiul fostului domn în curțile de la Buciulești pe malul Bistriței și a înconjurat statul cu strajă pentru ca nimeni să nu poată intra și nimeni să nu poată ieși. De-a lungul celor 5 ani de domnie, s-a arătat însă dispus să își vândă haina de pe el numai ca să îl poată ucide pe Vasile Lupu. S-a înconjurat de rude de sânge, de rude prin alianță și de multe rude spirituale. Marii boieri ai vremii, în schimb, au acceptat să îi plătească dările, chiar și atunci când țara ajunsese la nevoie. Dintre marii săi dregători, pe lângă cronicarul Miron Costin, ar mai trebui să-l menționăm și pe spătarul Istratie Dabija, cel care peste ani va deveni el însuși domn al Moldovei, între 1661 și 1665. După obiceiul fiecare domnitor cu ctitoriile sale, și Gheorghe Ștefan a construit o mănăstire, mănăstirea Cașin, ridicată într-o lauda și cinstirea arhanghelilor Mihail și Gavril, sperând, printre altele, ca aici să se poată adăposti în cazul în care s-ar afla în fața dușmanilor. Până la cornișă, mănăstirea Cașin este aproape identică cu mănăstirea Golia. Fațada acestei biserici este făcută ca și la Golia, din Iași, din municipiul Iași, din piatră de talie alb-gălbuie. Gheorghe Ștefan a avut mereu intenții bune în ceea ce privește relațiile internaționale din această parte de lume. Spunea despre tătari că sunt ca niște lipitori care suc sângele. Mai menționa printre altele că de la Dumnezeu și de la principele Racoții al Transilvaniei are tot ce are. Era conștient că are nevoie în permanență de sprijinul manifest al principelui transilvanean. Gheorghe Ștefan a fost răsplătit de regele Poloniei cu diploma de indigen polon pentru serviciile aduse și ajutorul dat în luptele cu tătarii. Printre altele, a trimis emisar la Moscova pentru a-i comunica țarului Alexei Mihailovici bunele sale intenții. Țarul moscovit însă i-a mustrat pe solii moldoveni pentru politica duplicitară a domnitorului. Trădare și viclenie au fost calificativele atribuite de acesta din urmă politicii urmate de Gheorghe Ștefan. Cu toate acestea, la insistențele domnitorului, țarul Alexei Mihailovici le-a acordat un privilegiu comercial negustorilor moldoveni. În jurul anului 1658 însă, principele Racoții a intrat în Polonia visând la ocuparea tronului acestui regat. Loial față de principe, Gheorghe Ștefan s-a grăbit să îi sară în ajutor, lucru care a stârnit mânia porții otomane. Otomanii i-au cerut acestuia să își retragă sprijinul față de principele transilvanean. Șirul de înfrângeri suferite de Racoții în Polonia au schimbat însă puțin situația și în Moldova, domnitorul Gheorghe Ștefan începând să se gândească la pribegie. La sfârșitul lui octombrie 1657, lui Gheorghe Ștefan i-a venit poruncă din partea porții otomane să se prezinte la Constantinopol ca să sărute mâna sultanului. Un mare dregător otoman glumea printre altele pe seama domnitorilor români, că oricât s-ar zbate aceștia din urmă, până la urmă ajung să se obișnuiască a trăi într-o cameră dintr-un tur din Constantinopol. E celebră închisoarea Ediculei, unde au stat închiși atâția domnitori români, cel mai celebru dintre aceștia fiind Constantin Brâncoveanu. Gheorghe Ștefan a încercat prin toate mijloacele posibile, preferând însă calea diplomatică, să le scrie personal regelui suedez Carol Gustav, precum și țarului moscovit, solicitându-i acestuia din urmă să lupte după făgăduința dată împotriva turcilor. Le-a cerut sprijinul, cu alte cuvinte. Neprimind însă niciun ajutor și resemnându-se, netrecându-i niciodată prin cap să opună vreo rezistență armată, Gheorghe Ștefan împreună cu suita sa au plecat din Iași la 21 martie 1658, îndreptându-se spre Transilvania. În Transilvania, principele Racoții i-a întreținut permanent lui Gheorghe Ștefan speranțele
deși a fost foarte dezamăgit de acesta când l-a văzut că a abandonat fără luptă tronul. În locul său, pe tronul Moldovei, a fost pus un creștin albanez, Gheorghe Ghica. La sfârșitul lui iunie 1658, Gheorghe Ștefan, cu un corp de oaste primit de la Racoții, a trecut Carpații în încercarea de a-și recupera tronul, dar oastea sa a fost drobită de cea lui Gheorghe Ghica lângă Târgu Frumos. S-a reîntors în urma înfrângerii în Transilvania și de atunci, după cum spune Miron Costin, nu a mai văzut niciodată Moldova în toată viața sa. A rămas cu curtea sa la satul mare, în preajma sa venind între timp și fostul domnitor muntean Constantin Șerban, urmașul lui Matei Basarab la tron. Aflați nu departe de granița Poloniei, acești foști domni au încercat să obțină sprijinul Poloniei, dar dieta poloneză a refuzat să le acorde ajutorul cerut. Într-o dietă ținută la Târgu Mureș, principele Racoții a decis că ar fi mai bine să-i acorde tronul Moldovei lui Constantin Șerban, oferindu-i însă lui Gheorghe Ștefan ca și consolare titlul de general al armatei transilvanene. Împăratul Leopold i-a permis lui Gheorghe Ștefan să se stabilească în apropiere de Viena, unde să trăiască liniștit alături de familia sa. În toată această perioadă, fostul domnitor moldovean a început să trimită emisari spre curțile europene din dorința de a câștiga sprijin pentru a se întoarce pe tronul Moldovei. În noiembrie 1662, în persoană a ajuns la Riga, de unde i-a cerut sprijin regelui suedez Carol al II-lea, sprijin necesar pentru recuperarea tronului moldovean. În februarie 1663 a intrat chiar și în Moscova, cerând să fie primit în audiență de țar, dar nu a izbutit nimic însă. Un lucru foarte interesant pentru acea vreme e că Gheorghe Ștefan a trimis emisari și la curtea regelui Ludovic al XIV-lea, regele Soare, cel care a construit palatul de la Versailles. Ludovic al XIV-lea i-a poruncit ambasadorului său la Constantinopol să facă demersuri pentru restabilirea fostului domn pe scaun. Ambasadorul a informat însă pe regele Soare că pribeagul domn nu are nicio șansă să dobândească iertarea porții otomane. O intervenție pentru reînscăunare a făcut la Constantinopol și regele englez Carol al II-lea Stuart, dar și acesta fără rezultat. Fostul domn a ajuns să se milogească la propriu de mari conducători europeni, în special cei din apusul Europei, dar între timp a ajuns să rămână și fără bani. Chinurile pentru redobândirea tronului, precum și faptul că în ultimii ani s-a chinuit foarte mult pentru a avea cele necesare traiului, l-au doborât pe Gheorghe Ștefan, care a murit la începutul lui ianuarie 1668. În testamentul său a lăsat ca ultimă dorință ca trupul său să fie dus în Moldova, unde să fie înmormântat alături de părinții săi. După unele mărturii, osemintele chiar au fost aduse și înmormântate la mănăstirea Cașin. Sunt niște mărturii, niște legende, peste piatra sa de mormânt fiind întins un covor de piatră roșie. Un lucru care nu a fost confirmat de istorie, dar, cum spuneam, e doar o simplă legendă. Viața acestui domnitor a constituit, ca și pentru alții, și subiectul unor opere literare, dintre care ar trebui să amintim romanul istoric al lui Alexandru Ștefanopol și anume Măria sa Burduja Vodă. Numele acestui roman vine de la porecla lui Gheorghe Ștefan, poreclă Burduja Vodă, care însemna cel gras, cel burduhos.